Băi, oameni buni, ați văzut ce interviu i-a luat o amețită de la Antena 3 domnului Georgescu? Cam așa suna. Domnule Georgescu, este adevărat că ați folosit o mașină primită de la domnul Georgescu? Da, domnule Georgescu, este adevărat? Eu sunt proasta de la Antena 3. Sau, domnule Georgescu, este adevărat că ați primit bani de la domnul Georgescu? Tot proasta de la Antena 3 sunt. Bă, nu v-ar fi rușine, bă. Nu v-ar fi rușine să mințiți într-una, mă, măgarilor ce sunteți. Păi trimiteți, bă, prostovane de alea să ia interviu la președintele țării, bă. Băi, nenorociților, bă. Bată-vă, bunul Dumnezeu, așa mâine. Gâdea seamănă cu tine, bă.